Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată, sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură. Pentru prima săptămână întreagă acestei luni august, perioada cuprinsă între 3 până pe 9 august. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. În același timp vreau să vă mulțumesc din suflet tuturor celor care mă susțineți și sunteți aici alături de mine. Lucru pe care îl văd prin intermediul like-urilor voastre, comentariilor voastre frumoase, gândurilor voastre bune și în general gesturilor voastre de apreciere, așa că vă mulțumesc tare, tare, tare mult tuturor. Dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți voi că ați rezonat sau pur și simplu poate v-a plăcut, nu uitați să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Haideți să vedem acum care este energia voastră, dragilor din Scorpion. Și avem intrare în ceață. Este o energie mai mult de atenționare, de a o lua mai încet. Ia-ți timpul necesar și nu vă grăbiți. Este o săptămână în care chiar nu trebuie să vă grăbiți, să luați decizii rapide, chiar dacă există anumite mișcări înainte, să spunem așa, totuși direcția nu este complet clară și aveți nevoie de un ritm mai lent. E ca și cum ai încredere în proces, dar nu forța nici deciziile, nici alegerile, adică avansați pas cu pas, fără grabă și desigur, indiferent cât de frustrant ar fi, trebuie să acceptați faptul că lucrurile încă nu le puteți vedea cum trebuie. Adică nu aveți încă tabloul complet. Poate al unei situații sau al vieții în general, este o energie care cere precauție. Asta nu înseamnă că nu trebuie să mergeți înainte, doar că să fiți foarte buni observatori, să vă ascultați intuiția și să fiți atenți la absolut orice mișcare, orice propunere, orice decizie care trebuie luată, analizați-o și bazați-vă în paralel nu doar pe intuiția voastră, cât și pe logică și rațiune. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în săptămâna 3 până pe 9 august, atât pe parte profesională, financiară sau sentimentală. Să vedem. Interesantă energie. Exact ce nu prea vă place vouă. Dar asta e, se întâmplă. Ia uite. Convine clarificarea. Luați-o încet. Avem un as de spade, un cavaler de bâte. A grijă la bani. Grijă la bănuți, că sunteți tentați să fiți foarte impulsivi. Și nu este tocmai în beneficiu vostru, cel puțin pe parte financiară. Haideți să vedem, să le și clarificăm, avem ceva important la cei singuri, chiar și la relație. Sunt lucruri importante, dar vedem aici și niște descălciri, niște clarificări. Haideți să vedem. Clarificăm, te rog, asul de spade pentru dragii mei din Scorpion. Ia stai așa un pic. Asta s-a întors, a fost singura care s-a întors. Încă o dată apare Zodia Berbec și Zodia Taur, Marele Preot. Haideți să le lăsăm, dar pentru că au căzut cu prea multe cu fața în jos,
E posibil ca asta să vă ajute să descoperiți voi ceva. Vedem imediat. Haideți să clarificăm și cavalerul de bâte. Clarificăm cavalerul de bâte pentru dragii mei din Scorpion. Să știți că și cărțile, după cum bine vedeți, cam majoritatea se întorc cu fața în jos. Tocmai, luați-o încet. Sunt multe lucruri care ori nu le știți, ori nu se lasă văzute cu vreun scop anume. Clarificăm Marea Preoteasă, te rog. Pentru dragii mei din Scorpion. Clarificăm Marea Preoteasă. Foarte multe cărți, foarte multe. Aproape un sfert din pachet. Ia să vedem. Clarificăm Marea Preoteasă. Ce e aici? Interesant. Clarificăm Împăratul. De-aia nu vrea să arate. Clarificăm Împăratul. Hopa. Uitați-vă și voi. Câte cărți, toate cu spatele în jos. Astea o să le las. Dar le lăsăm așa, ca să știu. Și surpriza săptămânii, care... Clarificăm surpriza săptămânii, te rog. Clarificăm surpriza săptămânii. Deci să știți că nici cărțile, uitați-vă cât de greu se întorc. Bun, haideți să o luăm cu începutul. E clar că pe partea profesională sau pe activitatea, pe muncă, pe ce vă ocupați voi, veți avea parte de niște clarificări, niște limpeziri. Eu aș spune că ori va trebui să luați o decizie importantă, dar nu veți lua oricum, vis-a-vis de muncă, vis-a-vis de viața voastră profesională, vis-a-vis de un proiect. Veți înțelege mult mai clar cum trebuie să abordați problema, ce trebuie să faceți. E posibil să fie nevoie și de un compromis, dar nu e un compromis așa pe orbește, e ceva ce voi poate va trebui să vă asumați. De unde vine? De la un 5 de cupe. Și aici este interesant pentru că acest 5 de cupe, fără ca voi poate să știți, poate veni de la două energii. Cineva care chiar poate să poarte o haină de stat sau să aibă rol de șef, de, nu știu, ierarhic, vorbind, să aibă un cuvânt important de spus, nu știu dacă are legătură cu zodia Berbec sau chiar și Taur. Cert este că acest 5 de cupe provine de la această situație. Pe voi v-a scos un pic din zona de confort, ori aceste două energii, ori pur și simplu, nu știu, aș zice că pe partea asta a muncii a fost un moment în care am impresia că ori aceste personaje trebuie să iau o decizie. Și dacă nu sunt persoane bine puse, cu un statut bun, dar decizia acestor persoane pe voi să nu prea vă placă. Nu este ceva negativ total, dar ceva o să vă deranjeze. Și o să vă deranjeze, poate nu știu cât de tare, dar clar dezamăgiți veți fi. Și asta, de fapt, ca să vedeți unde duce, asta vă face pe voi, este, domne, așa, dar de ce? De ce n-a ieșit? De ce nu s-a rezolvat total? De ce, păi asta e bine, dar aici nu e bine? Începeți voi să săpați. Tocmai pentru că există această dezamăgire. Indiferent că ea a plecat de la aceste energii și indiferent de ce situație a provocat acest 5 de cupe, pe voi și-au greșit persoana. De ce? Pentru că atunci când sunteți provocați și mai ales când vouă vi se pare că ceva nu e drept,
sau e trunchiat. Asta pe voi e cel mai bun lucru, aș spune, fără să-și dea seama aceste energii pe care vi-l pot face. De ce? Pentru că veți începe să săpați. Reveniți la proiect, reveniți la situație. Veți folosi o metodă pe care voi ați mai testat-o poate și înainte și care v-a dat rezultate. Chiar dacă poate unul dintre parteneri, unul dintre asociați, unul dintre colegi, unul dintre șefi nu prea respectă o anumită înțelegere. Voi va trebui să priviți exact, stai așa, ce pot eu să mai salvez de aici? Oricum, veți învăța din această situație. Da? Chiar dacă există pentru voi, asta este o nouă lecție de viață care va duce acest as de spade. Adică va duce claritate. Și abia atunci spui, de-aștia mi-ați fost. Acum vă arătați fața. Știți cum e, că nu descoperi situații sau oameni până nu ajung în situații de-astea mai critice. Bun, partea bănuților. Avem un cavaler de bâte, zodii de foc, berbec, leu săgetător. Dragii mei dragi, scumpi și dragi, avem de unde vine acest cavaler de bâte? De la o decizie pe care voi ați luat-o ținând cont și de impactul material, dar nu știu, cumva ați ținut cont și de impactul, de ce ați simțit voi că trebuie să faceți într-o anumită situație financiară. Pur și simplu, nu știu, am zodia Gemeni, zodia Leu, care se repetă și cu acest cavaler de bâte, berbec sau săgetător. Dar această decizie pe care voi ați luat-o cu foarte puțin timp în urmă, cu arcanul major îndrăgostiții, îmi vorbește de o decizie financiară care a fost în acord în primul și în primul rând cu principiile voastre, cu valorile voastre, din punctul ăsta de vedere, adică ați îmbinat foarte bine, nu știu, să vă dau un exemplu ca să mă înțelegeți și să nu aveți impresia că vorbesc în dodie așa. E ca și cum ai zice, domne, eu dacă am o datorie, o plătesc. Eu decât să mă știu dator la Cutărică, la Cutărescu, chiar dacă mie poate în luna aia o să meargă super greu, dar decât să tragă Cutărică sau altul de mine, prefer să o plătesc. Cumva ceva de genul ăsta. Asta e un exemplu ca voi să mă înțelegeți. Lucru care, într-adevăr, pe tine te-a ajutat pentru că avem soarele și pe partea asta financiară aș spune că te-a mai stabilizat. Chiar dacă poate nu ți-a fost ușor. Nu știu dacă unii dintre voi ați făcut recent o achiziție importantă. Nu știu. Că a fost o mașină, că a fost lucruri utile pentru casă, pentru viața ta. Oricum, aici există optimism. Toate acestea la un loc duc la acest cavaler de bâte. Și aici este avertismentul de care eu v-am vorbit încă de când am pus cărțile. De ce? Pentru că, într-adevăr, cavalerul de bâte îmi vorbește de o acțiune foarte rapidă, de foarte multă energie, de faptul că voi sunteți mult mai îndrăzneți, ca și cum ai zice, hai mă că scap și în sfârșit pot să fac cu tare lucru sau în sfârșit pot să mă stabilizez. Dar aveți grijă la impulsivitate și cu predilecție cei care vă știți cu ascendent pe zodii de foc. Pentru că există această impulsivitate de a lua decizii financiare foarte pripite și uneori chiar să vă implicați în tot felul de situații poate prea riscante. Se apropie ceața, fiți atenți. Da? Mai ales când e vorba de propuneri de genul, hai vă să câștigăm rapid acum. Dar trebuie să fii curajos. La voi curajul există îndrăzneală.
mai ales dacă aveți ceva de vândut, e posibil o vânzare rapidă, dar nu vă grăbiți. Gândiți-le atent. În relație, aici este într-adevăr interesant. Avem un 10 de spade. Voi ați trecut printr-o dezamăgire în cadrul relației, al cuplului vostru. Ceva v-a dezamăgit profund. Nu știu, poate ați traversat o perioadă de criză. Unii dintre voi poate ați avut parte de o despărțire dureroasă, poate geografică sau nu. Sau pur și simplu, tocmai ce s-a încheiat un capitol destul de dificil în interiorul relației voastre. Zecele de spade, dragii mei, vorbește într-adevăr de o suferință pe care voi nu o scoateți la suprafață, dat fiind că avem și Marea Preoteasă. Există o tristețe, există o suferință emoțională și există o anumită dificultate de a trece peste ceva care pentru voi nu a fost ușor și care are legătură cu relația voastră, cu cuplul vostru. Toate acestea au dus la această Mare Preoteasă care îmi vorbește de o observație. Veți fi foarte observatori în această săptămână în ceea ce privește partenerii voștri de viață. Știți cum veți fi tăcuți. Acum să știți că în mod normal, Marea Preoteasă, fac o mică paranteză, Marea Preoteasă este guvernată de către lună. Din punct de vedere astrologic, luna, cumva, ține de zodia Rac. Dar, din punct de vedere al tarotului, luna ține de pești. Oricum mai dau două zodii de apă. Care este ideea și unde vreau eu să ajung? Eu chiar aș putea pune aici și pe voi. De ce? Pentru că Marea Preoteasă este genul de energie care știe multe, dar tace și observă. Și spune decât atât cât trebuie. Cam așa o să fiți și voi în această săptămână. Cei care sunteți încă într-o relație, într-un cuplu. Deci veți fi foarte buni observatori în această săptămână. De ce? Nu știu, poate că vreți să descoperiți ceva, să găsiți răspunsul. E posibil să vă perceapă chiar și partenerii voștri să vă perceapă destul de distanți sau destul de greu de înțeleși. Aici trebuie să aveți un pic de grijă să nu vă retrageți poate prea mult. Da? Și când este nevoie să aveți un dialog deschis, să nu-l faceți. Dar aici depinde de fiecare. Cei singurei avem împăratul. Ia să vedem ce avem noi aici. Împăratul, zodia Berbec. De unde vine acest împărat? Avem forța, zodia Leu, un 4 de bâte, un 4 de monede, un as de cupe și un paj de bâte. Zodii tot de foc. Berbec, care văd că se repetă, Leu sau Săgetător. Dragilor, nu știu dacă voi ați avut un posibil început cu ceva timp în urmă, o comunicare, să zicem așa, o tentativă de început, poate cu cineva ori mai tânăr, ori cu o atitudine așa foarte copilăroasă, foarte juvenilă așa. Acum, de faptul că se repetă 4 de monede îmi vorbește de, cum să zic eu, de aceeași precauțiune, aceeași atenție la cui îi permiți să intre în viața ta și cui nu. De ce? Pentru că voi chiar vreți să vă protejați inima și să vă asigurați că relația voastră viitoare este una serioasă, este una sigură. Nu știu dacă poate ați avut loc chiar o întâlnire sau ați mers la un eveniment împreună. În orice caz voi căutați clar stabilitate.
Forța îmi vorbește de un dialog și aici mare atenție. Și dacă voi sau persoana de care voi sunteți oarecum atrași așa, folosește foarte multă diplomație și foarte multă strategie. De ce? În loc să vă sperie așa din prima, forța îmi vorbește de un dialog, cum să zic eu, foarte atent, foarte răbdător, foarte echilibrat, foarte calm, foarte blând. Pe de altă parte, dacă voi amânați această întâlnire, această implicare emoțională, doar din teama că nu mai vreți să fiți răniți și că poate aveți ceva vreme de când sunteți singurei, e posibil ca până vine persoana aia perfectă, care să corespundă, să tot amânați. Și nu știu dacă o veți găsi. Acum, împăratul. Toate acestea au dus la împărat. Împăratul poate să reprezinte o energie, dar de data aceasta o energie matură. Că puteți fi voi, desigur, dacă aveți lună Venus, poate în directă legătură cu zodiile de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Dar, așa per general, împăratul îmi vorbește de ideea asta de a vă organiza viața și a vă construi ceva la nivel personal. Voi vreți să fiți independenți. Ori această persoană este cineva chiar independent, are o anumită structură financiară, are o anumită siguranță, este foarte organizat, este, cum să spun eu, are un spirit ăsta diplomatic, de ce nu? Sau pur și simplu voi sunteți cei care, știi ce, eu trebuie să-mi pun un pic viața în ordine, să mă pun la punct să am o situație financiară cât de cât, să am și eu poate locul meu, da? Adică să vă simțiți împliniți cel puțin din punct de vedere atât profesional și material, sau, cum am mai spus, există o energie în această săptămână care să reprezinte, să spunem așa, cam ceea ce voi vă doriți. Acum, ce-ar mai fi de spus la cei singuri? Poate că unii dintre voi evitați o anumită relație cu o persoană destul de libertină sau destul de spontană. Și aici trebuie să... Bine, aici depinde fiecare, desigur, de cum gândiți voi. Poate că unii dintre voi prioritizați prea mult lucruri obiective, carieră, mai mult decât viața personală. Poate să fie și acest aspect. Dar v-am mai spus, asta depinde de voi. Care e surpriza săptămânii? O aduce, ce să vezi, alte zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător, o regină de bâtă, de unde provine ea, de la un 2 de cupe și de la un 6 de monede. Ei, uite așa, da, parcă mai ne revenim un pic. Surpriza săptămânii în special este legată în primul și în primul rând de o colaborare, o relație foarte strânsă cu cineva care poate sau nu să aibă legătură cu aceste zodii de foc. Cert este că șasele de monede, să știți că are aduce o conexiune, ceva karmic. Ori această colaborare, ori o situație karmică, poate fi pe tema banilor, cu acest 6 de monede, cumva e ca și cum ai zice, în sfârșit se întoarce înapoi ceva ce tu ai ajutat, ai dat cândva. Da? Este acel bumerang, ceea ce tu ai făcut cu ceva timp în urmă se poate întoarce înapoi, dar din câte văd eu aici, ceea ce se întoarce înapoi, că e pe parte financiară, că e pe, nu știu, pe orice domeniu al vieții, vorbim de un sprijin ori extern, ceva care vine
dar nu vine întâmplător la voi. Și bineînțeles, doiul de cupe care îmi vorbește, așa cum am mai spus, de parteneriate, de iubire, de conexiuni și de mult echilibru, care duc împreună la această regină de bâte, o regină de bâte care îmi vorbește de pur și simplu de curaj, de inițiativă, de energie, de încredere, de căldură, de pasiune, ceva care oricum poate chiar și o reușită, mai ales cei care sunteți pe partea asta artistică, să ieșiți la lumina rampei, să vă vadă toată lumea, să aveți această ocazie de a fi recunoscuți. Haideți să vedem și care este mesajul îngerilor pentru voi, dragilor. 3, ce să vezi? Ia să vedem. Primul mesaj, legea atracției. Fiecare gând este o investiție care îți proporționează niște lucruri imediate, așa că investește într-o formă ingenioasă. Ai puterea să alegi gândurile tale și să le aliniezi cu iubirea, cu pacea și cu armonia. Dacă tu ne vei cere, adică voi să cereți divinității, îngerilor sau universului, de ce nu, dacă tu ne ceri, noi vom conecta gândurile tale cu vibrațiile cele mai înalte. Al doilea mesaj, o nouă relație. Din orchestrație divină vei cunoaște pe cineva special. Fii atent la noile persoane care vor intra în viața ta. Le vei recunoaște pentru că ți se vor părea foarte familiar și alături de aceste persoane sau această persoană te vei simți foarte comod și foarte în siguranță. Ce îmi spuneți de asta? Și al treilea mesaj al îngerilor spune un moment ideal. A venit momentul oportun ca tu să acționezi în acord cu dorințele tale. Acum porțile sunt deschise și le vom trece împreună. Concentrează-te, nu întârzia și pentru că vei dispune de tot ceea ce este nevoie pentru a reuși. Apropo de acest ultim mesaj, să știți că pe de altă parte coincide într-o oarecare măsură cu energia generală. De ce? Pentru că energia generală nu spune nu te opri dacă nu mai vezi în față. Tu mergi înainte, doar nu te grăbi. Da? Pentru că e o săptămână în care lucrurile nu se vor vedea foarte clar. Dar asta nu înseamnă că tu trebuie să te blochezi sau trebuie să stai pe loc, să bați pasul pe loc. Și atunci se corelează foarte bine cu acest mesaj care spune e momentul acum, dar nu trebuie să te oprești. Da? Trebuie să acționezi în acord cu ceea ce tu îți dorești. De ce? Pentru că de multe ori ceața asta poate să ascundă niște oportunități foarte bune sau niște răspunsuri foarte bune pentru tine. Doar că trebuie să o iei așa, pas cu pas. După cum bine vedem aici, așa că se vede cât de clar se vede, aici avem un castel, barca asta vrea să ajungă la acest castel, dar e această ceață, asta înseamnă că nu va ajunge? Probabil că nu, dacă va sta pe loc. Dar dacă se mișcă încet, încet, tot va ajunge la acest castel. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc desigur ca de fiecare dată că mi-ați fost alături, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.